Bună ziua și bine ați venit, începe o înaintea, doamne. Sper că nu v-ați stricat nimica. Într-adevăr, au fost multe persoane care au solicitat să se întâmple această, să fie această ședință astăzi, deoarece mulți se voiesc cam greu de la servici pentru a veni ultima zi pentru ședința de luna mai, a fi putut fi luni. Recunosc că și eu aveam o problemă, în sensul că o toată săptămâna va trebui să merg la Bacău, la centrul rural, pentru protecție civilă și nu știu când se va termina, nu e prima zi, nu știu când se va termina cursul ca să pot să ajung la ședință. Și vreau să vă mulțumesc pentru că ați acceptat să ținem această ședință astăzi. La ședința de astăzi sunt prezenți toți cei 15 consilieri. Ședința fiind statutară, își poate desfășura activitatea. Vă mulțumesc! Trebuie să citim dispoziții de avocare sau procesul de învățare? Dăm citire dispoziției 98 din 24 mai, privind convocarea ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei Mâstrea Cașin pentru data de 30 mai 2021, începând cu ora 10. Primarul Comunei Mâstrea Cașin, județul Bacău, inginer Renache Adriana, având în vedere referatul numărul 4465 din 21 mai al domnului Apostol, responsabil urbanism în cadrul primăriei, prin care solicită aprobarea listei documentelor necesare, emiterea avizului unic al Comisiei Tehnice de Amenajare Teritoriului și Urbanism din cadrul județului Bacău pentru documentația PUG Comuna Mâstrea Cașin. Referatul 4550 din 24 mai al domnului Roșu Cornelia, care propune aprobarea rectificării bugetare în trimestrul 2 din anul 2021. Model de contract CAPU de folosință gratuită, regim comodat, încheiat între Comuna Mâstrea Cașin și Parohia Buna Vestirii în Comuna Mâstrea Cașin, pentru o suprafață de teren de 1000 metri pătrați, aflat în domeniul privat al Comunii, la poziția numărul 550 lotul S511, situat în satul Scutar. Cererea numărul 3822 din 28-4-2021, depusă de către preot paroh Ion Bârgăoanu, prin care solicită 1000 de metri pătrați teren destinat construcțiilor pentru a edifica o biserică. Referatul numărul 4542 din 2021, al doamnei Ionel Adriana Tatiana, responsabilă achiziției publice în cadrul primăriei Mănăstirea Cașin, prin care solicită aprobarea demarării procedurii de licitație pentru un număr de 28 de loturi de teren, situat în satul Scutară, rămase libere ca urmare a diverse situații. Referatul 4497 din 24 mai 2021 al domnului Apostol Gheorghe, responsabil urbanism în cadrul primăriei Comuna Mâstrea Cașin, prin care solicită Consiliului Local al Comunei aprobarea regulamentului local de implementare a publicului în elaborarea sau revizuirea documentațiilor de urbanism și amenajarea teritoriului, necesară actualizarea planului urbanistic general al Comunii. Referatul 4404 din 20 mai 2021 al doamnei Ionel Adriana Tatiana, prin care solicită rezilierea contractului de concesiune și darea scăderii a sumei de 2022 de lei pentru moldovan Corina Aurelian, deoarece a decedat. Referatul numărul 4498 din 24 mai al domnului Apostol Gheorghe în calitate de responsabil urbanism, prin care solicită aprobarea regulamentului de întreținere și menținere a spațiilor verzi
din Comuna Mănăstirea Capcii, județul Bacău, necesar pentru actualizarea planului urbanistic al comunii. Referatul numărul 4503 pe 2021 al doamnei Olaru Cristina, consilierul principal în fața compartimentului taxe și impozite, prin care propune suma de 50 de lei pe zi pentru acordarea unei suprafețe de teren necesar pentru desfășurarea unei activități de comerț ambulant. În temeiul prevederilor articolului 196 al aliniatului litera B din ordonanță de urgență a Guvernului numărul 57 pe 2019 prin codul administrativ se dispune. Articolul 1. Consiliul local al Comunei Mănăstirea Capcii, județul Bacău, se convocă în ședință ordinară pentru data de 30 mai 2021, începând cu ora 10, în sala de ședințe de la primărie, având pe ordinea de zi următoarele proiecte de hotărâre. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea prelungirii valabilității planului de urbanism general pentru o perioadă de 2 ani. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea inițierii actualizării planului urbanistic general. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului local de implicare a publicului în elaborarea sau revizuirea documentațiilor de urbanism și amenajarea teritoriului. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei de dezvoltare locală a Comunei Mănăstirea Capcii, județul Bacău, în perioada 2021-2027. Proiect de hotărâre privind aprobarea rezilierii contractului de concesiune numărul 866 din 1-4-2004 și darea scăderea sumei de 2020 de lei pentru Moldovan Călin Aurelian, încât concesionarul nu mai poate fi urmărit. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea căii folosință gratuită a unei suprafețe de 1000 de metri pătrați, teren situat în satul Scutaru, pentru construcția unei biserici. Punctul numărul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de întreținere și menținere a spațiilor verzi din Comuna Mănăstirea Capcii. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre privind stabilirea taxei pentru acordarea de teren în vederea desfășurării unei activități de comerț ambulant. Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre privind rectificare bugetară. Punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului de burse școlare și criterii de acordare a acestora. Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea demarării procedurii de licitație pentru un număr de 28 de loturi teren cu destinație case de vacanță, situată în satul Scutar din Comuna Mănăstirea Capcii. Articolul 2. Prezenta dispoziție va fi adusă la cunoștință publică prin afișare la vizierul de la primărie și va fi publicată pe pagina de internet a instituției. Articolul 3. Prezenta dispoziție va fi comunicată instituției prefectului județului Bacău pentru controlul legalității și va fi depusă în dosarul de ședință. Asta e comunicatorul. Se spune la vot dispoziția ordinea de zi. Cine este pentru? Am avut senzația că nu mai vreau să vă spun ceva. Nu, am avut senzația. Da, ați explicat așa. Este toată lumea. Da, prezent. Cineva împotrivă? Nu, să abține cineva. Eu aș veni cu rugăminte, da? De a ne permite să mai introducem pe ordinea de zi încă 5 puncte foarte importante și care am să vi le prezint. Unul dintre ele este aprobarea rezilierii contractului de finanțare numărul 954 din 30-30-2018 pentru proiectul Modernizare stradă drumul Mării, satul Mănăstirea Capcii, județul Bacău. Am adus documente pentru că finalizarea acelor documente de care tot am și spus, v-am prezentat toate astea în fiecare ședință, am primit-o abia la mine.
Punctul 2. Aprobarea inițierii achiziției autogreder GAL Valea Totușului, proiect finanțat din fonduri PNDR, AXA Lider, măsura 768, investiții locale din bază destinate populației rurale, inclusiv a celor de agrement și culturale și a infrastructurii aferente. Este suma care a fost prevăzută la drumul Mori și care vă spuneam că am purtat discuții cu cei de la GAL să rămână linia deschisă pentru noi și v-am informat că intenționăm și sunt lucruri pe care sunt absolut necesare la momentul ăsta drumurile din punctul nostru sensibil în vederea achiziției acestui utilaj. Punctul 3. Aprobarea inițierii proiectului de investiții modernizarea infrastructurii rutiere din comuna Mănăstreaca și județul Bacău. Este vorba despre drumul care unește cele trei sate, Lupești, Mănăstirea Acaș și Pârgulești, care pornește de la 2 pași și se termină în Pârgulești sus, trece prin Ioan Misir. Întocmire documentației de avizare a lucrărilor de intervenție, adică DALIU, întocmire expertize tehnice de specialitate, temă de proiectare, nota conceptuală și întocmirea documentației tehnice în vederea obținerii avizelor, acordurilor, autorizațiilor menționate în certificatul de urbanism. Deci, vreau doar demararea acum. Practic, n-am inițiat pe nimic, dar durează încă o lună până ne vom mai întâlni și am zis că bine ar fi ca această hotărâre să se facă astăzi, ca noi să putem iniția demersurile. La punctul 4 avem aprobarea referatului din compartimentul nostru, domnul Soare, privind orele lucrate de salariați și utilaje de primărie la cazul social al familiei Măcălău, în urma incendiului. Lucru care știați și dumneavoastră că vom ajuta familia respectivă cu utilaje și cu oameni să lucreze. Au lucrat acolo un număr de 17 ore. Iar la punctul 5, aprobarea referatului părintelui Miroiu, paroh la Biserica Sfântul Arhanghel Mihai și Gabriel, privind atribuirea unei locații, a unei case mortuare. Astea 5 puncte și dacă îmi permiteți să le introducem pe ordinea de zi, vă mulțumesc. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Nu, se împărțeați. Da. Bine, restul sunt de acord. Am purtat discuții la Consiliul Județean privind planul de urbanism general al comunei. Ademararea acestor lucrări e de lungă durată. Nu v-am spus faptul că am făcut și o cerere de finanțare. Sunt multe primării care primesc bani pentru a întocmi acest plan al comunii, da? De pentru care va trebui să aprobăm prelungirea valabilității cu 2 ani al planului de urbanism general al comunei Mănăstirea Cașe. O perioadă în care se va lucra la scopul nostru. Deci el expiră acum în luna iulie. Și să aprobăm să se prelungească perioada în care acest punct va fi actualizat. Pentru 2 ani, da? Pentru încă 2 ani. Constat că e destul de sufoasă procedura și chiar nu e simplă deloc. Sunt foarte multe studii de făcut până ajungem să actualizăm punctul. Dar pentru care trebuie prelungit cu încă 2 ani acest pe care îl are. Discuții. Discuții vis-a-vis. Nu, dar discuții cu îl știți, au fost pus în noiembrie sau decembrie pe ordinea de zi. Practic,
Acum aprobăm prelungirea. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? La punctul 2 avem proiectul de hotărâre privind aprobarea inițierii actualizării. Inițierea constă, am fost împreună cu tehnicianul nostru de la urbanism. În primul rând, am făcut hârtie, o scris către Consiliul Județean, asta a fost primul demers. Următorul înseamnă actualizarea suportului topografic, va trebui să apelăm la specialiști, condiții geotehnice și hidrogeologice, raportul de mediu, studiu istoric, documentația aferentă în aviza apelor române conform ordinului 799 din 2012 al Ministerului Mediului și al Pădurilor, studiu arheologic și studiu pedologic. Deci sunt o mulțime de demersuri pe care trebuie să le facem în privința actualizării acestui punct. Dumneavoastră trebuie să aprobăm acum inițierea acestui demers. Cine este pentru? Tot pentru mănăstirea comunei noastre. Trebuie, în primul rând, să avem un regulament local de implicare a publicului în elaborarea sau revizuirea documentațiilor de urbanism și amenajarea teritoriului. Regulament care a fost întocmit și care trebuia să existe, ca o paranteză. Da. Da. Nu în 2021, sunt comunii care l-au făcut de bun. Presupun că l-ați primit. L-am făcut nu numai pentru PUC, acum în primul fază de trebuie la PUC, dar este și pentru celelalte, și pentru PUS, și pentru PAC, PUC. Deci, cred că ați avut ocazia să-l citiți, avându-l pe e-mail, nu cred că e cazul să-l prezentăm acum. Aveți ceva, discuții pe baza acestui regulament? Aveți ceva de spus pe baza acestui regulament? Este absolut necesar în demersul pe care urmează să-l facem acum. Deci ăsta este scurt. Trebuia ieșată de căpătări și celălalt cu spații diverse. De aia le-a făcut acum. Da. Eu am spus ceva, am zis că da. Este o perioadă destul de mare care trebuie să informeze cetățeanul, să-i se ceară să nu-i oarecum fi consultat. Și tocmai de asta, se pare că Comisia de Urbanism trebuie să lucreze împreună numai cu ăsta cu apostol, nu-i puțin, numai apostol singur, așa? Cine este de legătură cu cetățeanul? Nu am apostol? Vom face comisii, vom... Tocmai, dacă există o comisie apostol. Da, avem comisie. Este dispoziție notată, practic a fost local. Da, avem, aparte, sau pe aceea la comisia asta. Da, avem o comisie. Este dată la dispoziție, președinte este domnul viceprimar, iar Registrul Agricol și Urbanismul sunt oameni care cunosc terenul și ei sunt cei din Comisia de Urbanism. Criteriul ăsta de mult informare, pentru că ați spus... Vom pune la punct site-ul comunei, vom încerca și pe toată lumea, acum mai puțin se uită pe site-ul comunei, deci site-ul nostru al primării. Mai curând, toată lumea acum e cu rețele de socializare. Vom, dacă e cazul, vom informa și acolo. Trebuie cumva demarat. Da, da. Cine este pentru? Iar informarea oficială în tot site-ul primăriei. Obligator. Obligator. Aia este spune. Cine este interesat, poate mă duce direct prin petiții online sau să
Da, e adevărat. Noi suntem aici, la sfârșit. Site-ul comunei, dacă mă întrebați pe mine, de 10 ani la fel, da? Eu nu am văzut prea mari noutăți la site-ul care a fost până acum în, ca și pagină a primăriei. Am reziliat contractul cu cei de la Făgăraș, așa și unde erau. Avem oameni de zonă, pregătim acum pagina să arată ca, ca așa cum ar trebui să arate și cu toate informațiile necesare. Vor fi, vă asigur eu, că vor fi la zi cu tot ce trebuie pus acolo de fiecare dată. Pentru că eu, om din zonă, om care se va ocupa și îl va ține din scurt acel site. Următorul, ați votat? Da. Următorul punct este aprobarea strategiei de dezvoltare locală a comunei Mănăstirea Hași și Județul Bacău în perioada 2021-2027. Această strategie a fost un contract de prestări servicii de consultanță încheiat cu Euroconsulting. A fost, există procesul de predare pe mine și trebuie această strategie aprobată prin Consiliul Local. Cred că singurul care cunoaște asta, această strategie de aici este domnul Ioniță Nicolae. Le spun că aș lucra cu această strategie. Dar ce pot să vă spun? Că această carte vă stă la îndemână. Sunt, de fapt, trei cărți la nivelul primării. Această carte vă stă la dispoziție și da, sunt informații, în primul rând, generale despre comuna noastră, în primă fază. Iar cea mai importantă pagină e, de fapt, asta cu obiectivele specifice pentru perioada 2021-2027. Ați putea să ne le enumerați. Da, asta vreau să fac, de aia am început să o să fie pentru 10 ani. Da. Ce s-a propus? Ia, această carte poate fi actualizată tot prin hotărâre aici, în Consiliul Local. Dacă considerăm că se poate completa ceva. La punctul înființare bază sportivă în sat Pădureș, comuna Mănăstirea Hași. 2. Modernizare drum de legătură între satele Lupești și Pădureș. 3. Reabilitare clădire bibliotecă comunală. 4. Îmi spuneți prin care e clădirea asta bibliotecă comunală, la care v-ați gândit? La fostul dispensar. Asta de aici? Da, este o plădire simbolică, plasă de tot special și la un bibliotecă și la un centru de informare. Vreau să vă spun că acum nici noi o săptămână de atât când am fost la... Și-am intrat în fostul dispensar. Nu, clădirea trebuie reabilitată. Clădirea... Bun, situația în care se află. Se află într-un stadiu dezastruos. Spre rușinea noastră, și eu cred că ceea ce afirm acum, clădirea aceea a fost lăsată în mod evident la Sedermare și este o etichetă pentru comuna noastră. Nu pot să concep că acea clădire a ajuns în stadiul în care a ajuns. Deci, în loc de o perete de oameni buni, are o pătură. Pretele ăla dă în afară. Deci, când a căzut peretele ăla, nu a căzut anul ăsta, a căzut în anul. Deci, crăpături, o mizerie, și camerele alea sunt înalte, spatele a denotă zic eu, eleganță ar fi arătat clădirea aceea. Dar an de an din 1990 nimeni n-a pus o cărămidă acolo. Că dacă într-un an mai punea cineva ceva, într-un an mai punea cineva ceva, probabil clădirea aceea ar fi rămas în picioare astăzi.
Deci, e o rușine. O rușine că a rămas ca acea clădire arată astăzi așa cum arată. Da, trebuie mai departe. Construire pod în punctul Ioina. Vă referiți la ala de jos, de acolo care pleacă către Vasilache, acolo? Da, da. Accesibilizare zona străzii Gura Prisăcii. Modernizare și dotare cămin cultural Mănăstirea Cașa. Modernizare sistem de iluminat public. Construire casă mortuară, capelă în sat Mănăstirea Cașa și satul Peci. Înființare centru de tineret Mănăstirea Cașa pentru desfășurarea de activități diverse specifice persoanelor tinere. Centrul de tineret, unde? Terenul de tineret. Ah, tot în... Achiziție utilaje pentru întreținerea drumurilor și pentru domeniul public și privat. Iată că în ultima ședință vă potriveați la o achiziție. Eu. Da, văd că era prinsă și de dumneavoastră. Înființare grădiniță cu program... Asta e o judecată acum, în grădiniță și dumneavoastră să... Înființare grădiniță cu program prelungit. Extindere rețea wireless în comuna Mănăstirea Cașa. Extindere și reabilitare rețea de camere de supraveghere. Punere în valoare a patrimoniului antropic și natural din comuna Mănăstirea Cașa. Modernizare și extindere clădire primăriei. Asta, da. Reabilitare și modernizare clădirea aparținătoare domeniului public și privat al comunei Mănăstirea Cașa. Nu pot să vă comentez. Deci, același lucru s-a întâmplat cu clădirea de spatele primăriei, care e crăpată și cade toată. Exact ceea ce spuneam despre dispensar. La fel, nepus acolo o cărămidă, clădirea aceea la fel se dărâmă acolo. Bineînțeles că auditul a venit și l-a văzut în ce spațiu își desfășoară activitatea activă, ne-a dat... Că spuneați să mai eliberați o cameră acolo. Ei, o să eliberăm. Două camere. Modernizare și reabilitare drumuri forestiere și exploatare din extravilanul comunei Mănăstirea Cașa. Aici aveați ceva în obiectiv? Sau e așa la general și atunci se votăra? Achiziție dotări specifice situațiilor de urgență, motocompe, generatoare, utilaje, înființare platformă și achiziție utilaje pentru depozitarea deșeurilor de natură animală și vegetală. Asta, într-adevăr, va fi o măsură care o impune mediul vis-a-vis de depozitarea deșeurilor. Regularizare, proiectele deja controlate pentru perioada imediat următoare. Regularizarea albei pădurii sărățeau. Lungime 2160 de metri, a fost împărțită în fața cunosoare, în stadiul cu implementare. După cum știți, în 2019 era la CNI pe lista sintetică. Am depus documentele, Doamne ajută să se poată realiza. E un proiect foarte mare, suma este imensă, să vedem. Sperăm că vom putea urgenta cumva lucrurile să se niște, pentru că acolo trebuie o hotărâre de guvern pentru suma de 47 de milioane de lei. Deci ea este pusă la CNI, dar nu CNI nu poate să dea o sumă atât de mare. Deci va trebui supusă inclusiv în carte de hotărâre de guvern. Construirea cămin cultural în satul Pești, comuna Mănăstirea Cașa. Într-adevăr, și acest proiect este pus la cerință tot din 2019. Clădirea aceea care dumneavoastră vedeți acolo va fi supusă demolării. Am avut chiar personal oameni care ne-au dat avizul de la Ministerul Culturii să poate fi demolată, că există așa o problemă. S-a fost cineva care a
încercat cumva să oprească demolarea, avem avizul de demolare, dar Cămin Cultural, statul Pești, rămâne de văzut. Pauză. Hmm? Cămin Cultural, pauză de fapt. Cămin Cultural, într-adevăr și pe fondul pandemiei, acum nu se mai pot ține nunți, nu se mai pot... Da, nu am hotărât tot aici. Cred că urgent ar fi de modernizat Căminul Cultural care avem în centrul comunei, dacă mă întrebați pe mine. Dar asta nu e cum părerea mea, se va hotărâ aici. Înființare sistem de distribuție gaze naturale în una mănăstirea Cașa, nu știți prea bine, proiectul este făcut, este înscris. Extinderea rețelelor de distribuție a apei și a rețelelor de canalizare în Ștefan cel Mare, Cruțofănești, Cașe și Mănăstirea Cașe în cadrul proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în județul Bacău. Da, suntem prinși acolo, se mișcă cu încetinitorul. Lucrări de consolidare, restaurare și de revitalizare a ansamblului fosta Mănăstirea Cașe. Greu proiect, pentru că s-a pornit cu stângul. În sensul că nu există decât nicăieri evidențiat cine e proprietarul acestei biserici. Iar în baza acelui certificat neprovizorat, nimeni nu o să-ți dea bani niciodată. Va trebui întâi să o pornim de la zero pe acest proiect. Să vedem documente, cumva, să găsim. Presupun că ați căutat în anii anterior și nu s-a găsit nimic. Înțeleg că ar trebui, la momentul ăsta, un ordin al prefectului și s-ar putea rezolva problema de proprietate. Dacă nu, și un ordin... Ora e despre. La Arhiepiscopie am discutat deja vis-a-vis de problema aceasta a proprietății. Într-adevăr și ei și-au pus semne de întrebare și mă întreb dumneavoastră când ați pornit acest proiect, n-ați început de la ei și n-ați primit la vremea aceea nimic din partea lor. În afară de cererea aceea a părintelui Miloiu, altceva nu este, poate să demonstreze proprietatea domnului secretar. Deci, cererea părintelui Miloiu înseamnă titlul de proprietate. Mergem mai departe. Construirea puncte pietonale între satele Mănăstirea Cașin și Pârvulești peste râul Cașin, punctul Morar, în comuna Mănăstirea Cașin, județul Bacău. Construirea puncte pietonale între satele Mănăstirea Cașin și Pârvulești peste râul Cașin, punctul Aierii, în comuna Mănăstirea Cașin, județul Bacău. Apare aici implementat. Mai este un stat așa. Și o puncte pietonale între satele Mănăstirea Cașin și Pârvulești peste râul Cașin, punctul Tudorache. Apare aici, la cele trei puncte, implementarea. Cum? Este proiect. Unde? Rezabilitate, la cele trei puncte. Unde? În arhivă, dar nu știu. Sunt aici, nu vreau să am fost în arhivă. În arhivă, dar de ce au fost duse în arhivă? Îți mult? Dar în același, când a fost făcut un set de 4 puncte. Lupești la realizată. Am înțeles. E bine, măcar că le-am putut discuta. Dacă mai aveți ceva de adăugat, poate astea sunt lucruri care au fost absolut, cred că s-a mers pe un model de strategie și vă spuneam, oricât vă stă la dispoziție această carte. Sunt trei cărți la nivelul primării.
dacă doriți să vă informați mai exact. Dar partea cea mai bună e la proiectul. Credeți că mai putem prinde ceva prin o hotărâre de... Această strategie oricum poate fi actualizată, modificată de către Consiliul Local, de nu e pentru tot publicul. Construirea lui Capeli la Satul Lupești. Deci nu e prevăzut, așa, am aplicat de multe ori. Este construire casă virtuală în satul Mănăstirea Pașii și satul Lupești. O fost promisiuni, ani de zile, că se rezolvă, că se rezolvă, nu s-a demarat nimic. A fost adăugată și bani, care până la urmă nu s-a evaporat și nu s-a început nimic. Nu vreau bani în fundație, să fie turnat, oricum mai încercam și noi cu ajutorul cetățenilor să mișcăm ceva, dar dacă nu s-a mișcat nimic, a rămas totul bătut. Trebuie neapărat, e urgent, trebuie rezolvată problema asta în satul Lupești. Sincer să fiu, în 16 ani de conducerea PSD-ului nu s-a făcut nimic și dispensarul care este actual acum l-a terminat fetele lui domnul doctor Tăpăcar, cu banii lor. Deci și până a fost construită, deci până la zidărie și acoperiș a fost făcută de cetățenii din satul Lupești cu banii lor. Deci primăria s-a implicat cu nimic. Nici nu ne-a ajutat cu nimic. Deci, e clar că îmi pare rău că domnul... Dar nu e numai pe domnul, domnul are nicio treabă. Întâmplarea e că este aici și eu poate că am așa, dar faptul că e cel care cunoștea problemele fostei administrații, normal că avem tendința de a întreba pe dânsul. Dar asta înseamnă că e cel care poate vina pentru tot ce se întâmplă. Pentru cele trei camere care le-a folosit, a fost vorba de partea din spate care s-a deteriorat. Dar aș fi făcut de acum. Avem discuție serioasă care e bântuim și acasă și din alte localități care, cred că s-ar putea mai mare o masă rotundă, s-ar putea discuta cu ei ca să iau puțin frumos și să facă ceva la clădirea aia. Bineînțeles, și cu bani, nu numai cu mult bani de bătrâni. Eu am găsit o expertiză de demolare. Ca să facem și o bibliotecă. A fost dar nu este numai demolat, poate să fie și o reabilitare acum. Și cred că trebuie fost o leacă cu mâna meseriașului. Ăla care a venit, probabil nu știu, a fost un expert care o fi zis că vă dărmați o spațată. Este greu de realizat, de aflat cu... Mă scuzați, dar cred că în momentul de față mai greu de demolat și mă dau. Problema se pune de unde intri. Mă dau cheia. Am cheia. Să aveți curajul să treceți prin sălile alea și să nu te trezești cu ceva în cap. Să vă puneți o casă de protecție. Și eu îți spun ce vorba, dar asta e ca să nu știi de ce cât a făcut. Dar aia vreau să le spun doamna, că dacă dumneavoastră demolează, nu puteți face alta acolo. Pentru dumneavoastră nu aveți acces, dar ai problema asta? Ați
Pe care? Pe care vrea să spunea că nu puteți merge la minister fără mașină, nu. Asta e. Domnul, mașina pe care noi vrem să o achiziționăm, o achiziționează primăria cu meseria cașă. Nu scăpă prădici, nu e. Am zis, da. Nu este mașina domnului. Am zis că... Și dacă dumneavoastră face o vizită la Consiliul Județean, la minister, la... Unde trebuie, la ACE. Ați fost administrator al domeniului public și privat. Nu ați văzut până acum
da, pentru că ei au lucrat. Suntem copii aici toți, aici. La punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea rezilierii contractului de concesiune numărul 866-01 din data de 3-4-2004 și darea în scădere a sumei de 2022 de lei pentru Moldovan Călin Aurelian, întrucât concesionarul a decedat. Avem da. Deci avem aici un referat. Noi, pentru număr de mai multe persoane, am trimis la Serviciul de Evidență a Persoanelor să ni se spună domiciliul actual al celor care nu și-au plătit taxele către comună. Acest domn Moldovan Călin Aurelian este decedat din 2017. Este din 2017. Salariații nu au făcut niciun demers de a recupera, și vorbim de ani 2013, 2014, 2015, cred că nu știu ce s-a întâmplat, chiar nu-mi explic. Sunt niște datorii, vă spuneam și în rândul trecut, la foarte multe persoane care chiar au posibilități, dar dacă nimeni nu i-a întrebat de sănătate, normal că n-au mai venit să dea pe aici și nici n-au achitat. Acum am inițiat toată procedura asta, să-i găsim și să încercăm să recuperăm sumele, iar pentru cei care nu mai vor loturile astea de la Suda, probabil l-au și uitat de ele, că dacă nimeni nu i-a mai întrebat niciodată nimic, sunt convinsă că oamenii nu mă treabă, nu-l plătesc, el s-a crezut că e radiat cumva. Ei, nu a fost radiat. Datorile alea s-au rostogolit acolo în calculator și acest domn trebuie să-i ștergem toate datoriile de 2020 de lei, pentru că este decedat din 2017. Vă rog să spunem la urmă. Să punem la urmă cine este de acolo. Ce putea să fac? Este cineva posibil, nu vreau nimic. Șase. Proiect de hotărâre privind aprobarea dării în folosință gratuită a unei suprafețe de 1000 de metri pătrați situată în satul Scutaru pentru construcția unei biserici. Părintele Protopopul Ioanu mi-a spus de mai multe ori intenția lui și cred că este lăudabilă de a construi în Scutarul, într-o zonă atât de frumoasă pe care o avem noi și care trebuie să o scoatem în evidență pe acest, în acest, avem cererea părintelui prin care își dorește să ridice un mic paraclis ce dorește a deservi nevoile religioase ale creștinilor ortodoxi din zonă.
De asemenea, credem că un spațiu religios va aduce un plus de imagine comunității și a întregii, a întregii comunității în formele în formare în spital. Așa este. Toată lumea a constat că numărul de vizitatori către zona noastră crește de la o zi la alta. Se vor organiza, presupun, cununii religioase, cununii religioase acolo și chiar putem face și cununii civile. Zona e mirifică. Vom face din nou un contract cu părintele, de dată în folosință gratuită, tot pentru o perioadă de 20 de ani, de 10 ani, pentru că poți face o așa. Noi am făcut și un model de contract. Da, e un model și de contract. Și am identificat și lotul, este undeva la stradă, la drumul județean. Este vorba despre S5-11, noi avem aici o hartă, domnul Căghiță știe, în care sunt identificate toate loturile pe care le-am ascultat și chiar ne-am strâns la o masă rotundă, am încercat să identificăm ce loturi sunt libere și în același lucru să folosească în acest scop, să poată fi folosită în acest scop. E un lot frumos vis-a-vis de poporul țigară. Da. Cine este pentru? Deci pentru 20 de ani, da? Da, 20 de ani. La punctul 7. Mai aveți ceva comentat să ne oprim? Nu? La punctul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de întreținere și menținere a spațiilor verzi din Comuna Mănăstrea Cașinei. Este, vă spuneam, un regulament cerut tot de PUC, care trebuie să existe la întocmirea acestui punct. L-am făcut și noi, l-am adaptat situației noastre. Trebuie doar aprobat prin... la țapăs, nu? V-ați uitat pe ea. E așa cum ar trebui întocmit, nu vă legiți la zi. Cine este pentru? Da, părerea este că dacă vreți să actualizați sau să schimbați site-ul, asta ar trebui să fie strategia, să fie tot timpul accesat și... Da, strategia este și în format electronic și nu stai părerea publicului, să spunem, este bun. Dar sunt niște idei la care noi, Consiliul Local, împreună cu dumneavoastră, putem vedea partea bună, la partea pozitivă. Partea plină. Așa este. Așa de ceva de concret, dar... Da. E de vreun spațiu divers. Ar trebui și întreținut din spațiile astea. Știu. Vreau să vă spun că motocositoare, la nivelul primăriei, nu a fost achiziționată de pe timpul mandatului domnului Veloiu, adică mai exact 18-20 de ani. Despre asta discutăm. Iar ca să trimiți personalul pe care îl avem la momentul acesta la forma de asistat social cu coasă obișnuită, mi se pare empiric și de domeniul istoric. Am achiziționat săptămâna aceasta două motocositoare, iar vă asigur că dacă vineri nu ploua, ar fi fost oamenii pe marginea șanțelor și ar fi cosit. De pentru care, în momentul în care se va lua apa în urma ploilor, vom cosi toate zonele în care este absolut necesar și cade în obligația noastră ca și fiecare, în mod normal și constat că sunt cetățeni care au mers inclusiv pe șanț și pe această, cu această ocazie chiar le mulțumesc pentru că au reușit să-și facă frumos zona din fața casei lor. Nu tot din primăria de pătătă, nu mă detași.
l-am supus la vot? Nu mă, dar așa supus la vot. Mergem mai departe. Avem niște cereri, am constatat că sunt niște cereri care vor să vină cu comerț ambulant. De pe care am introdus proiect de hotărâre privind stabilirea taxei pentru acordarea de teren în vederea desfășurării unei activități de comerț ambulant. Adică da, nu. De exemplu, nu știi cu perdele, cu vor să o rotă care să meargă în zona Scutaru, să vândă bogoși, ce vor, mici, bere, ce ori vrea. Vin ăștia cu roșii, care au vin și parcă mașina. Da, o să vrea să diferențial, aici vreau să ajung. Cel cu roșii și cu cartonul, nu asta e așa. Dar și acolo trebuie să vedem niște. Nu, nu, asta e, asta e, asta aici vreau să ajung. Dar pierdele poate de aici. Dar nici de pierdele nu se merge. Și dacă e... Nu, nu, dar vădăm aici. Și mie mi se pare mult. E mult, e foarte mult. Și mie mi se pare mult 50 de. Da, dar nici 5 lei cum este acum. 16 lei la drum a fost. Deci acum e 5 lei. Până acum a fost 5 lei pentru țigare, pentru covoare. Pentru români. Da, pentru rog, faceți discriminare. Nu discriminați. Nu, 50 de lei e la multe zi. Nici nu-i faci posibil la anumitat. La PR ne face. Dar e prima care vine în sat aici, să nu te mai duci pe lăuna. Da, e de acord. O tărâm aici cât? O tărâm aici cât v-ați gândit? Deja, nu ce m-a fost vreo. Primar, 16 lei minimum din calificația, că se pot aplica acolo, ar zice un 20 lei. Da. Perfect. Așa m-am ferit și eu, să știți. Iar dacă la produse cartof alimentar, în astea produse cartof roșii, a trebuit totuși, nu, lăsat la 10 lei, așa, ceva simbolic. Da. Unde n-am avea noi producători să vin în sat sau... Corect. Adică mașinile de poate este prea puțin, dar nici să știți ce se întâmplă. Vorbiți de mașinile acelea care se plimbă prin sat? Care nu trec la primărie? Nu sunt care trec. Ca nu trec, dar, de exemplu, îi s-a mutat duminica, nu trec. Asta, asta ar fi. Asta este o propunere a mea, dumneavoastră, e bună? Sau noi aici luăm în față fiecare propunere și... E bună, domnul Tatăl. Nu știu, o să zicem. Identificarea zonei care stau acești oameni cu comerț. Deci, zona. Să evitate toate la apel, de exemplu, pot fi ore aici, în loc, ori în stație sus, deci pe domeniul public, la fel ai de aici. Aștia cu comerțul în Olanda. Dacă a văzut oameni de zonă de ani noștri care vin în mașină? Nu de-a noastră. Așteptați un moment. Ar trebui identificat o zonă în care să vină. Să ai un spațiu pentru produs lapte, ouă, carne, hai, pentru producătorii noștri. Da, corect. Identificat o zonă unde să vină cu agregați, frigorifici sau ceva, care să facă, de ce să mergem să cumpărăm produse din alții din oraș, pentru că putem să avem producătorii noștri. Efectiv, așa este. Efectiv, da. Producătorii noștri. Și încă o chestie vreau să mai spun. Cu mersul la iată verde, în zona Scutaru, identificat cu zona și nu dus peste toată statul mai, care reprezintă este la sfârșitul verii, că toată zona e zona și toată felul de chestii. Identificată zona, dar acolo răspășuri, le oameni, cu și care oameni... Atunci ce facem pe ele? Pe ele mai e. Către ocolul Silvic pentru a pune barieră, să știți. Pentru că nu a fost acolo, de mine chiar trebuie apă în oraș, nu? Deci treceam la deal de care zice, s-a mutat orașul, nu? Așa e, coloană. Așa este, nu știu ce să facem. Trebuie să fie incendii și după aia tot felul de... Părea la personal. Eu zic că ar trebui un identificat o zonă pentru clienti. Dar mai ce zonă identificat? De exemplu, a scos colțurile făcute. Foarte facem un... Așa este la Izlanda, dar poșurile se dă numai că... Atunci un loc sau două care să
pot acum asculta suprafața, se poate face un gol. E suprafața mică, este suprafața mică, așa e persoane din aici ceva. Deci zona, deci o să crească să incendiem zona, să vrem și după aia să vă mulțumim. Deci e foarte distant. Poate să sunt și dintre cei care au loturile acolo și să duc la ei acasă acolo. Sunt și din aia. Așa este. Sunt și din aia. Și la ei noștri care se duc acolo. Știu, am văzut asta și nu știu cum o putem rezolva. Deci o tradiție în pământ de nu că mai ce face. Atunci cu incendiu, e lucru pe atele către care s-a găsit ca soluție o patrulă. De exemplu, sâmbătă, ca și sărbătoare legală, dacă este, sau duminica, o patrulă dintr-un pădurar, nu am discutat cu duminica, să facă permanent, sâmbătă, duminica, să facă. Da, să faci o patrulă, să vede, de exemplu, am văzut, domnule, aici, mașina, la mătățeau, nu la mașină, ce-au tot, ești aici, ai plecat, ai făcut pe frumățenie. Dacă nu, a doua oară ai venit, au proces de fapt, poate să dea apreșe. N-ar trebui acolo, la un contract, că două, dar eu să nu mai arunci, el nu spune mizeria în corp, dar aș trece. Normal, așa e. Dar ar vrea să o vreau să trece. Contractele sunt mai tare, scuta. Nu știu, dar nu vei vrea asta și mâine nu mai. Și în contractele, domnul, chiar dacă nu te-au să nu te trecau. Poți ce acolo? Și 10 pentru ceilalți? Da? Deci o să-ți scriu aici 20 lei pe zi. Pentru comerțul ambulant și 10 pentru alimentat. Da. Excepționând rugătorii noștri locali. Nu, aia e altă poveste, așa este. Acolo trebuie chiar să hotărâm tot aici o zonă în care să putem să o punem la dispoziție, chiar tot în regim gratuit, nu cum, ca să îi ajutăm să desfacă produsele și să, la rândul nostru, să avem produse și el să-și rezolve problema lui și noi să ne rezolvăm problema noastră, fără să te duci la unești și să-ți cumperi o brânză, o roșie, deci într-un totul de acord. Vom găsi împreună o zonă care să le permitem, dacă într-adevăr sunt cereri. Acum nu știu, nu știu dacă n-am trecut ce au fost cereri. Dacă nu ești cu oferta, problema mea că ar trebui pus pe site-ul comun, încurajați locuitorii să cumpere la producătorii locali. De acord, de acord. Și mi se face producătorii locali, trebuie să facem tot posibilul să-i ajutăm, da. De acord. Așa este. Aprobăm 20-10? Da. Cine este pentru? Aveți acest lucru. Bun. Proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetară. L-am primit acum. Este referatul numii contabile roșu. Dacă o să vedeți pe secțiunea venituri, finanțare prin PNDL, investiții modernizarea școală, 565.000 de lei. S-au suferit exact cheltuielile care vor urma până achităm integral toată lucrarea de la școală. 565.000 de lei, după cum bine vă aduceți aminte, era și partea aceea din diverse pentru teren. Vreau să vă aduc la cunoștință că școala a fost preluată de la constructor. Mai
urmează finalizarea terenului, adică plasele care urmează să fie montate, nu ne-a ajutat un pic nici vremea acum, plus covorul sintetic care nu a ajuns încă, că numai în exterior, în exterior se găsește acest covor, în România nu mai fac, pe nimeni așa ceva. Așa am ajuns din mobil, încă nu mai avem nicio capete din timp. Asta e altă poveste. Și după care, noi deja lucrăm la documente pentru recepția, terminarea lucrărilor împreună cu acum își pregătește proiectantul referatele, pregătește diriginta de șantier referatele, după care, când s-au terminat și ultimele plăți, putem anunța ISC-ul, putem anunța Ministerul Dezvoltării, putem anunța ISU, că școala a fost terminată și vom putea solicita o zi în vederea recepției la terminarea lucrărilor. Deși ne-am dorit foarte mult să ne încadrăm, să finalizăm școala mai repede, se pare că nu vom putea începe cursul de școală până în septembrie. Dar e bine că în septembrie copiii vor intra cu școală și ultramodern. La punctul 2, la poziția contului 7002, plan urbanistic general, vom lua de acolo 105.000 lei pentru proiect de avize de documentație tehnico-economice, au fost 30.000 de lei aici, și la achiziția autogredă 25.000 de lei, și am să vă explic de ce, și modernizarea infrastructurii rutiere în Mănăstirea Cașin și încă 50.000 de lei. Toate sumele astea se vor regăsi în demararea acelor proiecte de care, la care v-am solicitat să dăm o hotărâre de Consiliul Local pentru a demara toate aceste lucrări. Adică nu mai e timp de așteptat. Că și proiectul privind acest autograder înseamnă timp pentru o firmă care să-l întocmească, că e la orice proiect pe fonduri europene. La fel, la modernizarea infrastructurii rutiere, vă spuneam că avem nevoie de o mulțime de demersuri făcute pentru a porni la această documentație de avizare a lucrurilor de intervenții, adică DALI. Dacă aveți ceva de completat? Cât costă autogrederea? 25.000 de lei se poate lua? Nu, 25.000 de lei este consultanța acelui proiect care se va ține de o perioadă de până la de implementare și după aceea toate demersurile și toate până se va recepționa finalul acel autogrender, îl ține această firmă. E vorba, că nu e niciun secret, de Euroconsult din cei care au făcut și această strategie de dezvoltare. Prin fonduri europene e o întreagă, o întreagă procedură. Am la mine chiar și oferta domnului în care trebuie să vă spun că a fost destul de bine, în sensul că a renunțat la partea lui de scriere și depunere proiect, pentru că inițial aici a fost cu o sumă de 5.000 de lei și a rămas la servicii de consultanță implementare proiect, servicii, care în primă fază le plătim noi, dar după aceea ne vin banii prin de la CAF. Deci, practic, e doar de dat pentru început, dar după aceea noi vom recupera această sumă de 25.000 de lei din derularea, după ce se va derula proiectul.
Alte observații? Atunci să punem la vot. Cine este pentru? Bun. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului de burse școlare și criteria acordare ale acestora. Aș avea o cuvinte la dumneavoastră, să o lăsăm pe doamna director Iordache Felicea să prezinte modul în care, bine, domnule, e aplicat legislația asta e fără doială și să ne povestească și câte dosare sunt și modul în care s-au selectat. Niciodată dumneavoastră considerați necesar să dau citire legislației vis-a-vis de burse. Știți că este vorba de ordinul 585 din 38-2018, care completează ordinul 5576 din 7-10-2011 și în ideea că ele de la cursurile cu frecvență din învățământul universitar de stat beneficiază de curse acordate de sumele defalcate din unele venituri ale bugetului de stat. Deci nu sunt bani din Consiliul Local, ci sunt primiși direct cu destinație. Noi la școală am avut, ni s-a cerut o estimare a numărului de curse. Noi am primit și în urma a ceea ce am primit noi, am primit suma de 105.000 lei. Bani care trebuie folosiți pentru aprobarea burselor copiilor și anume avem burse de merit, burse de studiu și burse sociale. Bursele de merit, conform legislației, se acordă de la media 8-50 în sus. Important este să aibă 10 la purtare. Bursele de studiu se acordă de la 7 în sus, dar aici trebuie să fie și o condiție de venit, dacă vreți să vă dau citire, că noi le-am citit, am studiat. Și bursele sociale, la fel, aici e vorba de venitul pe membru de familie. În urma analizei pe care noi am făcut-o... prezența la școală. Și prezența la școală, clar. La sociale, că acolo e problema, la sociale. Da, și noi am analizat cazurile pe care le avem și, de fapt, aici, în Consiliul Local, noi trebuie să aprobăm numărul de burse pe fiecare categorie și cuantumul unei burse pe fiecare categorie. Noi am încercat, în modul cu care am venit, să ne încadrăm în suma primită și, în cazul în care nu ne încadrăm, în Consiliul de Administrație al școlii, se pot stabili criterii specifice de acordare a burselor, astfel încât să ne încadrăm în suma respectivă. Și în urma analizelor pe care le-am făcut și de discuțiilor purtate în Consiliul Profesoral, în Consiliul de Administrație, în urma analizelor făcute și a procesului verbal depus de către Comisia de Acordare a Burselor din școală, am ajuns la următoarea concluzie. Și anume, bursele de merit, am spus noi, pentru media 10, avem 7 cazuri, să acordăm 140 de lei. Pentru elevii care au media între 9-9-99 și 8-50-8-99, i-am încadrat în aceeași categorie, avem un număr de 52 de burse și să fie în cantum de 100 de lei. Bursele de studiu avem 4 în cantum de 100 de lei și bursele sociale 38 în cantum de 100 de lei. În felul acesta noi am făcut un calcul să ne putem încadra în suma pe care am primit-o. Deci, în total, sunt 101 elevi care vor primi burse pe fiecare categorie. Cam asta este. Dacă vreau să doriți să vă citești legislația cu care am primit, am încercat să facem o diferențiere pentru elevii cu media 10. Ne-am gândit că poate ar fi trebuit o diferențiere și cu 8.59, să zic așa, dar să știți că și elevii aceștia care au 8.59 trebuie, într-un fel, stimulați, pentru că ei dintotdeauna, dacă vor vedea că sunt stimulați și material, sigur vor depune eforturi mai mari pentru a crește, chiar și pentru a învăța mai mult. Adică ne-am gândit, într-un fel,
să acordăm de la 9, dar eu consider că sunt puțini copii și eu sunt convinsă că acești copii cu 8, 50, 9 vor evolua și vor avea rezultate mai bune fiind stimulați. Deci, doamna președintă, proiect de hotărâre privind aprobarea de marele proceduri de licitație pentru numărul de 28 de loturi, teren cu destinație case de vacanță, situate în satul Scutaru și în comuna Treabici. O să vă prezint. Aveți, cred că ați primit pe e-mail toate referatul doamnei de la achiziții, în care sunt trecute cele 28 de loturi de teren. Așa, le-ați văzut, foarte reziliate, sunt libere de sarcină în punere de putere chiar în 2018. Trebuie să dăm o hotărâre de Consiliul Local privind demararea procedurii de licitație, adică un raport de evaluare, studiul de oportunitate, întocmire ca de sarcini, regulament de atribuire, să putem să dăm drumul la achiziție. După care urmează aprobarea pentru sarcini sau gata? O să ne întâlnim și o să le aprobăm aici, o să le verificăm, sigur că da. Deocamdată inițiem procedura prin identificarea celor 28 de lor. Există diferențiere de licitație între, în funcție de numărul de loturi? Nu s-au făcut evaluare. Deci acum inițiem procedura. Sunt poziții mai bune și sunt poziții mai bune. Oricum avem niște probleme, inclusiv la, prin felul în care au fost cadastrate aceste terenuri. Foarte mulți se plâng că nu mai au tot atâta terenuri. Sunt și probleme în care un altul a intrat la celălalt. Chiar sunt probleme de la cadastrul acelei zone. Dar să sperăm că le putem pune la mod. Da. Deci. Ceva nimic, da? Să punem la vot proiectul de hotărâre de aprobare. Trecem la cele 5 puncte care dumneavoastră ați fost de acord. Prim punct fiind aprobarea rezilierii contractului de finanțare pentru proiectul modernizare stradă de număr. Și am să dau cechie adresei, care am trimis-o la Agenția de Finanțare a Investițiilor Rurale. Având în vedere că prin actul adițional numărul 3, din 12-5-2020, la contractul de finanțare, a fost aprobată de finanțator actualizarea avizului conform prevederilor hotărârii de urgență 114 din 2018, atât cu majorarea manoperei, cât și cu majorarea prețului la materiale, ajungând astfel la o valoare ce ar trebui susținută din bugetul local al comunei de 1.484.975,60 lei, fără TVA, față de valoarea eligibilă acordată prin contractul de finanțare de 354.046 lei, fără TVA, rezultând astfel o creștere de 4 ori a valorii eligibile. Creșterea prețului materialelor este dată atât de prevederile hotărârii de guvern
114 din 2018, instrucțiunea ANAF numărul 2 din 2018, dar și a scumpirii materialelor și a materiei prime la momentul actual, anul 2021, față de anul întocmirii studiului de fezabilitate, respectiv anul 2017, când au fost făcute aceste studii. Având în vedere că bugetul local al comunii nu permite susținerea financiară a unei sume atât de mari, având în implementare și alte proiecte de drumuri de ținută și acordul diferent a financiară față de valori de instituții aprobate, datorate prevederilor hotărârii de guvern, 114 pe 2018. În consecință, a dat și un punctul nostru de vedere, urmând ca să facem plata conturilor de transmisie. Și aici o să vă fac o copie la toate hârtiile și de la fir, pe care să le pun la dispoziție, nu ne-au penalizat cu absolut nimic, ci ne-am și, ca să nu mă citesc toate aceste rătii, ne-am subliniat. Deci, beneficiarul Comuna Mănăstirea Cașin a avut o cerere de plată aferentă avansului, în sumă de 176.091,30 de lei. Beneficiarul a încasat avansul. Astea sunt de la povestea lor. De-aia a zis, nu vă citesc toate astea, dar le pun la dispoziție. A încasat avansul cu PU în sumă de și cu... așa. Pe urmă, beneficiarul, adică voi Comuna Mănăstirea Cașin, a mai depus o cerere pentru prima tranșă de plată, înregistrată cu numărul 581 din 2012-2019, în sumă de 10.000 de lei, tranșă plătită de AFIR, cu OPEN așa. Pe urmă, beneficiarul a mai depus încă o cerere de plată în sumă de 1.900 de lei, plătită de AFIR. Nu am plătit lor decât aceste sume. Nu ne-au pus nicio penalitate, nici nimic. Deci suma de plată este toată asta, de 176.091 plus 19.000 ăștia, atât. Deci, drept dovadă că proiectul a rămas valabil ca acea linie de finanțare să o folosim. Aici avem la sfârșit, dacă să vedeți, și din ce se compun contribuții fondului, contribuții publică națională, buget de stat, toate astea sunt trecute aici. Avem și termenul în care dau trecut și vreau să vă spun că, într-adevăr, totul a fost aprobat, suntem în regulă, în ideea în care, la momentul acesta, contractul poate fi reziliat și putem începe o altă finanțare cu acei bani. Atât vreau să vă aprobăm, ca să luăm cunoștință de rezilierea contractului de finanțare. A spus, auzit de la biceta vorba că ați prevăzut 13.000 de lei la drumul Mureș Mareț și bine că ați luat de la apa, acum ai dat înapoi, nu? Deci am văzut aici, da, ține bugetul. Deci din excedentul 2020, da. În aia... Păi am prevăzut sumele astea pe care trebuie să le plătim. Exact. Astea sunt prevăzute sumele pe care trebuie să le plătim. Să dăm bani înapoi. Odată ce nu îți pui în buget, nu ai cum să iei bani. Asta, pentru asta era. Și nu există penalități. Nu există penalități, să știți. Absolut nicio penalitate nu avea. Sunt bani pe care i-am primit la vremea aceea și pe care îi dăm înapoi. Dar banii n-au fost folosiți decât la plata proiectului. Restul au stat într-un cont special pe care noi acum i-am trimis înapoi. Dar ca să poți să-i trimiți înapoi, trebuie să-ți prevezi în buget suma respectivă. Suma care a fost prevăzută, pentru că aveam discuțiile deja cu AFIR-ul la momentul în care am făcut bugetul. Plus că documentația rămâne valabilă în momentul în care omul
cărbunetele folosim de aceeași documentație, nu? Nu documentația, nu, vreau să zic că proiectul tot rămâne. Proiectul facem acum. Asta aprobăm o inițiere a proiectului pentru achiziția autogredă pe banii aceia. Da. Da. Mă referiți la contractul în sine drumul nou. Scuzați-mă, nu am înțeles bine. Da, contractul drumul nou este pus la Compania Națională de Investiții pentru finanțare totală. Deci nu discutăm de 350.000. Da, asta e regulă. Deci am expus toate lucrurile astea. Întâi, vă spun că am putat discuții, nu am demarat acțiunea, dar știam că nu am fost să-i spun. Asta trebuie să știți. Da. Și am constatat că au fost pe aceeași linie cu mine, în sensul că au înțeles că nu putem face acest drum pentru că nu mai puteam suporta din bugetul local. Știți prea bine că avem drumurile comunale. După cum se bine vedeți, asfaltarea este terminată, inclusiv stratul 1, stratul 2, a mai rămas doar de făcut partea de rigol. Deci sunt plăți de făcut acolo oameni buni, da? Plăți care nu puteau fi susținute și pentru drumul mori. De aia am solicitat bani pentru a ne ajuta să găsim o linie de finanțare în altă parte. Vom vedea, rămâne la cei, se mai deschide o altă linie, nu-i problemă. Dar important e că noi am demarat, iar dacă tot suntem la capitolul CNI, am aici primit adresa referitor de la sigla CNI-ului, referitor la obiectivul de investiții alimentare cu apa localităților aparținătoare Comunei Mănăstirea Cașa Brânză, Bacău, sursa de apă de suprafață, aducțiune și stație de tratare, urmarea solicitării dumneavoastră, numărul înregistrat la Compania Națională de Investiții, vă comunicăm faptul că în prezent obiectivul de investiții, numele așa, se află pe lista sinteză a subprogramului Fose Septice, microstații de epurare, sisteme de alimentare cu apă și sisteme de canalizare aprobată cu ordinul Ministerului Dezvoltării și Lucrărilor Publice, numărul 688 din 13.05.2021. A fost aprobat, trebuie să depunem documentația. Ca să primim bani și de acolo. Să ne putem apuca și de proiectul de anul. V-am și spus de la început că intenția mea este să încercăm să derulăm toate acele proiecte pentru care primăria Mănăstirea Cașin a plătit bani pentru a primi acele documentații. Nu contează cine le-a început, important este să le finalizăm. Să punem la da? Cine este? Să punem la vot ce? Rezilierea contractului de finanțare. De finanțare. Rezilierea contractului de finanțare. Poate. Cine este pentru? Ați luat domnul Mir? Da. Sunt 2, 4, 5, în general, nu? Da. Da. Atunci, 4, nu? Da, stați ușor. Cine este împotrivă? Ușor. 1, 2. 2 împotrivă. Cine este alții? Deci, domnul Mir. Deci, fostul. Eu, da? Împotrivă. Punctul 2. Aprobarea inițierii achiziției autogrede Gal Valea Rotușului, proiect finanțat din fondul PNDR, cum am citit. E vorba despre suma aceea de 75.000 de euro care e linia deschisă pe fond legal. Lucrurile astea le-am mai discutat. Am constatat o urgență a drumurilor, să zic așa, mai degrabă
faptul că locuitorii acestei comune nu mai pot suporta situația în care se află drumurile noastre, cel de la noi minuni, minuni care sigur nu pot să le fac. Bagheta magică, din păcate, lipsește. Bagheta magică înseamnă bani de la bugetul primăriei, bani pe care știți prea bine că toate bugetele țării sunt un pic mai sărace anul acesta și prea bine că n-am primit niciun bani de la Consiliul Județean pentru repararea drumurilor și trebuie să ne gospodărim și să reparăm aceste drumuri. Vreau să vă spun că am început aceste reparații. Avem pe raza comunei, dacă să vedeți, un autogretă și un compactor care a rezolvat în cursul săptămânii trecute drumul, strada Ioan Isir. Deci asta a fost făcută integral. Am mai reparat strada Ieremia Grigorescu, care se află drumul către, de pe strada Tocii. Da. Am început drumul Morii, pentru că simt că e o datorie a mea, pentru că sunt convinsă că mulți așteptau acest asfaltat așa cum era un proiect. Am simțit ca o datorie să rezolvăm problema acelui drum, în primă fază prin prezența acelui autogreder și prin compactarea unui petriș. Deci încercăm să aducem la o formă cât de cât ca mașinile să poată circula. Avem un plan să intervenim pe toate acele drumuri care pun probleme sătenilor noștri și mașinilor pe care, automat, pe care le au. Încet, dar nu solicit decât răbdare, pentru că cunoaștem toate problemele astea, nu le putem face peste noapte. Încercăm, încerc să le facem. Pe dovadă n-am putut continua drumul Morii, problemele nu ne-am mai lăsat, a plouat. Dar asta nu înseamnă că nu se va continua. Deci, de aia vrem să achiziționăm acest autogreder pentru a discuti de cheltuieli cu închiriere. Da? Pentru că, așa cum spuneam, drumurile nu pot fi făcute peste noapte. Gândindu-ne că vom asfalta, deci puteți să explicați domnului Belicov, domnul Gheorghiță, cât de mult durează întocmirea unui proiect. Întocmirea asta. De asta n-am fost de acord. Da, știu. Dar asta să încerc să spun. Să știți cât de mult durează întocmirea unui proiect. Înseamnă și finanțarea acelui proiect. Așa, proiecte, vreau să vă spun că pute afacere în 2001, da? Dar ca să și primești bani să le poți realiza. Eu vă asigur de doar că îmi pun în slujba acestei comune toate puterile pe care le pot avea. Și încerc cumva să caut soluții în așa fel încât să demonstrăm că se și poate și să arătăm că vom putea ajunge și noi într-un nivel de civilizație așa cum merităm. Vă rog să supuneți la vot inițierea procedurii. Problema este că una cu încredere e bine gândit ca să avem așa ceva, pentru că noi oricum cheltuim niște bani cu completarea asta a dobrilor cu baraj. Exact, mulți bani. La prima foaie, când trec mașinile, scoate spalatorul ăla de cerămia, apărea bani și plus că vingem tot. Deci e mult mai bine reușită treaba cu un autogred, ca să ne vedeți. Și eu zic că e foarte bine gândit și faci lucrul ăsta, se compensează între timp și toate bani. Așa că situarea de-a mea, nu zic. Da. Și zic, da, fie, să fie de-a fost cu așa ceva, pentru treabă. Nu, că e pentru mai mult, dar mai mulți ani, nu e pentru un an, doi. Deci asta, dacă la avem, o să fie foarte bine gândit, foarte bine.
Așa. Iată mă rog. Mulțumesc. Mai bine. Hai ce mă rog. Aș vrea să punem la bani. Cât se cheltuie pe ea, așa, estimativ, cu lucrurile care facem autogrede? Și aș vrea la faza asta să ajung în cât timp se amortizează autogredele ăsta. Păi la putem să punem autogrede. Duce la scăderea considerabilă a cantității de softuri pe care noi trebuie să le cumpărăm. Una este, cum spunea și domnul, una este să intervii pe o suprafață, pe un drum cu găuri și cu tot pui. Deci, noi am făcut strada mea în misiune, dar am făcut-o odată, arătat la o autostradă. În două săptămâni, ziceai că nici măcar nu s-a intervenit pe ea. În momentul în care intervii cu acea autovedere și rați și dai și spurgere, dai totul altceva. Scădem foarte mult, deci, în primul rând, el își amortizează costurile prin scăderea volumului de softuri pe care le cumpărăm. Și pe care îl să se realizeze în continuare, doar că nu în cantități atât de mari. Și după ce vom finaliza ce venim? După ce să asfaltăm noi toate străzile, după aceea închiriem noi acel utilaj. Și putem să aducem un venit. Da? Să ne pui tot să asfaltezi. Da, serios. Dacă lucrurile astea atât de frumoase pe când ne dorim, Corect, da. Da. Să zicem, o să așteptăm toate drumurile. Ce facem cu el? Avem drumurile străine izdată. Da, avem atâtea. Avem atâtea drumuri, să nu credeți că le și nu se asfaltează așa. Chiar nu înțeleg de ce vă potriviți așa la autoregul. Nu, dar nu au făcut ca autor mare mare. Dar bine, nu s-a făcut. Dar probabil e amplu ca să facem. Când trebuie să ne probabil în studiu, în proiectul de achiziții, o să... Normal să vă lua o istorie. Uitați, am să vă lua o tehnică de vârf. Nu, asta vă pregătesc cu materialul cum s-a cheltuit în 2020, 2019, 2020, cu soarele. Și să vedeți după achiziția lui cât se va repara. Depinde și cât de mult s-a dorit să se repare, că totuși drumurile nu au fost reparate atât de bine în anii 2019-2020. Acum spunea domnul Mici că în două săptămâni după intervenție, două ploaie se spală. Astea sunt drumurile de viață. Păi și atunci, de ce veniți cu ideea că nu-i bună această autogredă? Că e chiar după înțeleg. Vreau să vă zic o chestie și poate mă repede. Degeaba punem balast, cu atât timp că nu facem șampul, că e tot matel. Putem să punem că se radem și să punem apa, să vine pe măciosul șampul. Asta e ideea. Dar șampul nu sunt, deci unele zone lipsesc până să vârșim. De-acord. Deci, asta trebuie să ne axăm cu timpul de șampul. Asta înseamnă. Pentru de comandă. Da. Dar cu acela autocredere, dacă o să vă uitați, pentru că am avut ajutorul ocorului silvic la drumul pe care l-am făcut, de la fostul de cea. Deci, inclusiv șanțurile de a făcut oameni acolo. Deci, practic, cu acela autogredă poți să-ți rezolvi un problemă foarte important în comune, șanțurile, drumurile, poate vor arăta altfel. Așa am făcut și în zona aceea. Dacă o să vă ducem, o să vedeți că și acolo a fost băgat în autogredă, pentru că ei l-au făcut în zona de după pod. Da? Au mers până la un colusiv, la cavară, o colusiv. Am discutat cu domnul Ciubotaru, am găsit înțelegere și chiar am rezolvat acolo, fără bani, de a lua autogredul și am continuat până la ieșirea în intersecția aceea la Misiune. Da.
arată drumul că s-a păstrat, deși a fost făcut de mult. Chiar s-a păstrat și tot din acest motiv s-a păstrat, că au fost făcute șanțurile. Dacă vom putea realiza lucrurile astea, inclusiv și noi, pe zona acestor drumuri, cred că am rezolvat o problemă importantă. Una, n-am mai cheltuit atâția bani pe balast, n-am mai fi oameni nemulțumiți că dacă aș fi pus balast, a doua zi spălat și el tot problema lui o are. Deci am putea rezolva o problemă a comunității. Și încă o problemă aș vrea să mai ridic, referitor la mașinile care trec supra-dimensionale, între camioanele de care vin de la deal cu lemne. Nu știu dacă le vedeți, dar sunt norme din afară. Da. Eu cred că depășesc tonajul, dacă da, 100%. Da, e domnul județean. N-ai cum să te duci pe drumul lui administrator, este Consiliul Județean. Și dacă tot ați început discuția, am o întreagă perioadă în care am votat discuții cu cei de la Consiliul Județean pe tema acolo, la zona Pisacu, unde este un pod. Am reușit să-i aduc în zonă, le-am scris până au venit, da? Deși a fost o comisie formată din foarte mulți oameni, constructori, proiectanți, nu știu dacă nu au venit la fel ca și în anii trecuți cu gândul de a vedea și a plecat, da? Și atunci, stând în ei, chiar am constatat reticența. Ba că e de făcut, nu știu ce, ba că nu se poate face, nu știu, ba că ar trebui, nu știu cum. Și la un moment dat am zis, vă rezolvăm noi niște probleme, că baia apa prea adâncă și nu se pot băga. Săptămâna trecută, luni, am băgat un utilaj și am preluat am dat drumul la cursul apei, ca să zic așa, în așa fel încât le-am trimis poze la Consiliul Județean, le-am arătat, eu una dintre ele am rezolvat. Când mă spuneam ceva de genul că nu-i domeniul public și că ei cu zidul ar trebui să se urce pe terenul lui Toma, care e acolo. Nu are nicio problemă, o să rezolvăm și cu Toma problema aceea, dacă chiar vă încramponați de terenul ăla când aveți o să mă faceți. Da, cred că o să trebuiască să facă un zid de susținere și să încarce toată zona aceea cu piatră. Ca să facă terasamentul din nou. Asta le-am și spus. O să ne întâlnim aici în Consiliul Local, o să vedem să-i găsim o soluție doar de tocmai în așa fel încât să ne dea partea aceea bucățică, aceea de teren care le dedică coritura în ea, în așa fel încât noi să totuși să reparăm acel drum. Și la un moment dat au început, că e prea mult costul, că e nu știu, doamne, dar stați un pic, dar ce nu putem să facem din piatră, construit frumos și băgați piatră. Și ca un făcut, chiar trecea un cetățean de-a nostru cu o căruță plină de pietre, cam așa. De-a spus la trebuie să te iau la cetățean. Erau cu fața către cot și totuși făceau și puneau întrebări acolo. Întoarceți-vă. Avem și piatra comună. Voi nu mai veniți cu munca. Uitați-vă aici, îi dăță omul ăla, știa cea cu căruța lui. Vedeți? Au început și ei să râdă, zic, gata, opriți-vă, nu mai puneți niciun rost, pentru că o să continui să vă scriu până veniți să faceți drumul județean, care de fapt e al vostru. Și care, dacă tot nu ne-ați dat bani pentru reparația drumurilor noastre, măcar să vă faceți și al vostru. Adică drumul județean. Vă voi ține la curent și cu problema asta a drumului județean. Spune-mi la loc. Deci, spune-mi la loc, cine este pentru... Inițierea achiziției autobrei. Punctul 3. La
suplimentare. Aprobarea inițierii proiectului de investiții în modernizarea infrastructurii rutiere din Comuna Mănăstirea Cașin, județul Bacău, respectiv întocmirea documentației de analizare lucrărilor de intervenție, întocmirea expertize tehnice de specialitate, tema de proiectare și nota conceptuală și întocmirea documentației tehnice în vederea obținerii avizelor, acordurilor, autorizațiilor obținționate în certificatul de urbanism. Deci, vreau cu vas să demarăm documentele, pentru că și astea înseamnă timp și dacă reușim cu vas să și obținem și o linie de finanțare, pentru că eu am înregistrat cererea de finanțare pentru acest drum încă din luna ianuarie. Cererea am făcut la CENI. Deci cererea este deja făcută. Să ne facem documentele, ca în momentul în care suntem luați în calcul, să avem ce duce. Suntem la vot? Deci cine este pentru? Aprobarea referatului. A spus referatul lui George? Da. Da, este? George Soare, responsabil lucrări, servicii, salubrizare și administrare din cadrul compartimentului administrației domeniului public și privat al Comunei Mănăstirea Cașin, județul Bacău, propus preaprobare în ședința de Consiliu Local din data de 30.05, scutirea la plata odrelor lucrate de către utilajele podului excavator și autobasculanta în urma lucrărilor de igienizare a proprietății familiei Mărcălău Ciprian, afectate în urma incendiului din data de 19.04.2021. Fiecare utilaj a stat 17 ore. Deci în decurs de 17 ore, tot ce a fost dărâmat, igienizarea. Așa. Dacă tot am hotărât să ne ajutăm, să-i ajutăm. Ei, domnul Soare trebuie să descarce cumva motorină, o rezență și tot. Și atunci am pus în hotărârea pentru cele 17 ore pentru Bodo și Vasculată să aprobăm în consiliu. În consiliu. Deci, până la vot, vrem să arată domnul Soare privind scutirea pentru cele două utilaje folosite la cine este pe aici. Avem o cerere și din partea părintelui Noiu. Subsemnații, membrii ai Consiliului Parohial, întâlniți în ședința după Sfânta Liturghie din data de 9.05.2021, venim a vă ruga în numele eroiașilor care sunt în totalitate cetățenii Comunei Mănăstirea Cașin să dați către Parohia Sfinția Arhanghel cu titlul de folosință clădirea din strada Sfinția Arhanghel numărul 1. Menționăm că această clădire a fost în stare de paragin și abandon de o bună perioadă de timp, va fi complet reamenajată și transformată în capelă mortuară. Prin donații de enoriașilor care vin cu această inițiativă înainte de această cerere. Această capelă mortuară este absolut necesară, știm cu toții acest lucru, iar parohia nu deține o locație ce poate fi transformată și nici posibilitatea de a face acest lucru în apropierea monumentului istoric fiind interzis prin legea numărul 422/2001, privind protejarea monumentelor istorice, mai bine zis, la 200 de metri de monumente. Având convingerea că veți soluționa pozitiv cererea noastră, nu de cetățenilor în oraș. Este vorba despre acel teren achiziționat de primărie, de la familia Tapalabio, în care în colț se găsește o clădire în care era un atelier. Acum, când asemenea destinații zonei, trebuie să analizăm foarte bine ce facem cu acel teren. Am auzit de-a lungul acestor 6 luni și o alte propuneri pentru zona aceea. Era vorba de o grădiniță,
alții au venit cu o zonă de aveniment, alții au venit... Deci, trebuie gândit foarte bine. Eu zic că, într-adevăr, este absolut necesară această capelă mortuară. Dar la cimitirul nou, vreau să acolo vă supără, facem un loc, da? Eu, sincer, după ce am primit această plăcie, am fost acolo la cimitir, m-am uitat. Eu zic că sunt cimitirul de a fi făcut acolo. De regulă, aceste capele stau ori în preajma bisericii, ori în preajma cimitirului. Da? E tot aceeași plimbare cu mortul, dacă o pui, că nu-i nici lângă biserică, nici lângă cimitir. Am zis că analizăm aici, împreună cu dumneavoastră, cererea. Dacă vreau la noi, la momentul. Putem să faci altă la probleme decât ca nu ați luat. Că sunt la altă, nu. La cimitir s-au căutat o provocație. Da, da, da. Deci, zona aceea, dacă noi acceptăm acum pe ele, am zis să discutăm aici. Deja e compromisă, dacă, chiar dacă e vorba de un colț al terenului. Chiar și așa. Ei, există acele situații în care... Și ținând cont în față de cămin cultural, vor fi munți, vor fi în spate, și în într-o față munți. Nu-i... Nu dă nu știu. Nu ziceți și dumneavoastră. Nu dă duc. Da, vreau să spun că... Nu aș vrea să înțeleagă, părintele, că suntem împotriva acestei construcții, acestui obiectiv. Într-adevăr, este foarte important pentru comună și trebuie făcut așa ceva. Problema este locația. Părintele trebuie să înțeleagă și să, cel puțin din punctul meu de vedere, că în condițiile în care va găsi o altă locație, nu știu, pe lângă cimitir, pe lângă biserică, va avea tot sprijinul nostru, cred, și cel mai mult este de acord. Problema e locația, nu obiectivul în sine. Nu, părintele trebuie să înțeleagă. Noi vom fi de acord orice fel de altă locație pe lângă biserică. La terenul respectiv, da, să nu vedeți și discuțiile de dinainte. Că în față este pentru cultural, în spate va fi casa mortuară. Că acel teren este destul de mare și dacă la plasez o casă mortuară pe acel teren destul de mare, este clar că în preajma casei mortuare nu mai poți să faci altceva. Încă o dată precizez că părintele va avea sprijinul nostru să se orienteze la o altă locație pentru acest obiectiv. Asta este părerea. Supunem la vot. Altă locație n-ar avea de unde în zona așa. Totuși, dacă, nu știu, cred că ne gândim la soluții. Sunt și persoane care au teren pe lângă cimitir. Nu, asta vorbeam cu domnul Alda. În spatele bisericii nu este terenul bisericii. În spatele bisericii nu au voie să facă. N-au vrea un voie, dar documentele copiind obiectiv soluții, ca să nu fie amplasat acolo. Nu, este, da, cel puțin... De același lucru, dacă noi vrem să evităm că anticipăm cumva că va părea legea aceea care nu mai voie să te prind cu mortul. E același lucru. Tot te prind cu mortul. Că nu te prind de la el de acolo, să te prind de acolo. Că tot nu-i lângă cimitir. Iar capelele, nu, legea este și pe sunt de regulă lângă cimitir. Da, da, dar nu se dat cimitir la capelă, vine la biserică, la... Nu, nu se face. Și oricând când de la cimitir, o merge de pe strada Sfinții Arhanghel, care e 100 de metri mai la vale, dar nu e de la... Cred că dacă uceați-vă la Onești, la cel mai primă, la cimitir. Păi nu, de acolo. La biserică. De la Sfântul Regulare, la Regulare, să ducem biserică. Păi acolo este biserică. Biserică, da. Deci acum nu se mai ia unde e capela, la revedere. De la capela se duce direct la groapă, nu se mai duce în biserică. Așa e. La fel. Deci, aici.
a făcut slujba tot acolo. Face o capelă în vizuitire acolo. Așa zic. Dacă reușim să-l ajutăm, de părinte, că constatăm că e în zona noastră, a domeniului public, nu e absolut nicio problemă să dăm drumul să se facă o capelă. V-am de ferește. Acolo problema e cimitirul s-a extins mult. Nu știu dacă nu are spațiu acolo să facă o capelă. Ar merge în acolo. Dacă s-ar mai bine, nici ar mai bine. Știu cum atrage din acolo. De ce suprafață poate să aibă o capelă de o donație? Mai sunt două, trei terenuri din proprietar acolo. Din locale, mai sunt de ce era băiatul ăsta... Neghiți Mocan, mai acolo. Da, Mocan, care a murit. Care a murit, da. Da. Când mă sunt fost secretar, când zic o vreau, mai sunt de el. Și ne plăiți. Se conduce niște tratative cu oamenii care au terenurile lângă cimitir, unde este un spațiu mai jos. Nu vă dați seama, zic, pe data apelă lor toată, băi, și camera asta este fapt. Păi da, da, deci nu trebuie suprafață extraordinară. Sau de exemplu, v-ați dat mai bine, mă rea. Mă vezi că nu? Eu? Eu pe ce cimitir? Nu ai de ce, la acolo, nu ai de ce. Da, nu mine. Intrarea despre dragă, despre strada păcii către cimitir. Pe acolo cineva pe lângă voi, poate, nu? Este terenul natei mele, eu îl folosesc. Dar puteți spune vorbă bună. Bine, o vorbă bună se poate pune în condițiile în care singurul ar fi avantajos pentru persoana respectivă, nu știu cum alocarea acestei locații în strada subterană numărul 8. Dar deci cine este? Nu iau, acum sunt prelăsați încă deschisă. Dacă e bine, hai să vă dărâm. O părere să vă dărâm pentru punctul acela. Eu intenționez, nimic nu rămâne la modul de discuție în urma acestei ședințe, pentru că părintele așteaptă un răspuns. Va trebui să facem un răspuns. Răspunsul va fi de genul în care se va hotărâ aici și că rămâne deschiși da. Și să-l ajutăm pentru o altere în altă parte. Da. Pentru că noi, cu adevărat, zona cea am blocat-o, știe, păcat de asemenea terenul pe care l-avem la dispoziția comunei, condițiile în care știți că nu avem, toată lumea are terenul, deci nu ai la dispoziție un teren al tău, la primărie, să-ți faci ceva. Eu zic că l-am blocat. Am blocat o suprafață prea mare de teren pentru... Nu, e o necesar, dar găsim soluții. Asta e la ideea. Deci cine este pentru alocarea acestui spațiu din Sfinția Hanghe Moro? Soțivă? Împotrivă? Nu stușurez, stați așa. Da, împotrivă. Împotrivă? Da. Și așa se abține. Păi și așa. Două abține. Două abține. Și cetrițele. Da. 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 O să-i facem răspuns părintelui că suntem deschiși la problema cetățenilor, că vom încerca să găsim soluții, nu pe zona aceasta terenului pe care noi putem gândi ceva în perspectivă să fie dezvoltarea comunei și necesități sunt extrem de multe. Eu zic că nu sunt motive de supărare, sunt motive că o să putem să-i ajutăm în continuare. Poate să traiectează peste drum de cimitirul ăsta, nu? Dintr-o grădină, de-aia se dea un cap. Dar astea vă mă limite acolo, nu? Da, să nu știu. Dar vreți în trac. Dacă se vrea, se poate orice. Că nu ne vedem. Mulțumim pentru participare. Diverse? Scuzați, avem ceva stare de multe.